Bine v-am găsit la Capital TV. Sunt Claudiu Șerban și vă invit să rămâneți alături de mine ca să vedem care se anunță a fi soarta turismului românesc. Odată cu intrarea în vigoare a impozitului specific la 1 ianuarie 2017, regulile în industria de hoteluri și restaurante s-au schimbat substanțial. Este această schimbare una menită să favorizeze dezvoltarea turismului românesc și care sunt tipurile de activități care au cel mai mult de câștigat datorită noilor reglementări? Fiindcă au existat destule voci care au reclamat faptul că sunt avantajați mai ales cei foarte mari în detrimentul celor mici. Deși cu siguranță că firmele mici au mai multă nevoie de ajutor decât cele care dispun deja de resurse serioase. Dar mai important poate decât aceasta este dacă turismul românesc va avea astfel o șansă în plus să dezvolte și să atragă mai mulți turiști din străinătate care să-și cheltuiască banii aici. Mai ales că fenomenul pare a fi unul foarte prielnic, doar dacă luăm în calcul cât de mulți oameni au început să renunțe la vacanțe în Turcia de teama atentatelor teroriste. Ca să ne ajute să descălcim toate acestea, alături de mine se află Lucia Morariu, proprietara Eximtur, și Gabriela Peșeț, purtător de cuvânt al ANAT. Dar până să intrăm în subiect, să urmărim pe Ileana, care ne aduce principalele subiecte ale revistei Capital de săptămâna viitoare. Bun găsit! Protestele din ultimele 2 săptămâni au reaprins discuțiile pe tema multinaționalelor din România. Cât de importante sunt companiile străine pentru bugetul țării, suficient cât să asigure un sfert din piața muncii. Citiți în Capital o analiză completă a fenomenului. Aflați din noul număr al revistei câți corporatiști sunt în România, unde lucrează, unde locuiesc, cât câștigă, ce obiceiuri de consum au sau cum își petrec timpul liber. Și nu în ultimul rând, ce impact au ei asupra societății, economiei și scenei politice. Cel puțin o dată în viață, dacă nu o dată pe săptămână, orice om visează la bogăție și se întreabă ce ar face dacă ar avea milioane sau miliarde de euro. Ei bine, există români din top 300 care dețin asemenea sume de bani și care sunt foarte generoși când vine vorba de acte de caritate. Aflați cine sunt cei mai mari filantropi din România, din ediția tipărită a revistei Capital, care apare luni la chioșcuri. Proiectul de buget pe anul 2017 este configurat pe o creștere economică de 5,2% prevăzută pentru acest an și de peste 5% pe întreg orizontul 2018-2020. Pare greu de crezut că economia va merge atât de bine, mai ales că prognozele instituțiilor străine care fac cercetări macroeconomice sunt mult mai rezervate. Totuși, chiar și FMI a avut de-a lungul timpului estimări complet eronate cu privire la performanțele României. Cât de optimiste sunt calculele guvernului, aflați dintr-o analiză exclusivă a redactorilor Capital. Noul număr al revistei vine cu informații de interes și pentru românii care au luat credite în franci elvețieni. În plus, vedem și dacă ni se pregătește o creștere a facturilor la gaze. Înapoi în studioul Capital TV. Înainte să începem discuția noastră legată de impozitul specific, haideți însă să urmărim un scurt material care ne arată despre ce e vorba cu exactitate. Legea impozitului specific a fost gândită pentru a da un imbold afacerilor din turism și alimentație publică. Pentru moment însă, din cauza formulărilor neclare, a lipsei normelor de aplicare, precum și a numărului foarte mic de companii cărora se adresează, legea nu-și mai face simțite efectele pozitive. În plus, consecințele legii nu au fost luate în calcul la alcătuirea bugetului pe 2017. Astfel, la capitolul încasării apar creșteri însemnate la impozitul pe veniturile micro-întreprinderilor, dar și din impozitul pe profit al celorlalte companii. În schimb, nu apare nicio estimare cu privire la încasările din impozitul specific, de unde putem trage concluzia că a fost inclus într-una din cele două categorii. Pe de altă parte, legea este atât de complicată în România, încât nici acum nu se știe numărul exact al celor cărora li se va aplica impozitul, mărirea plafonului la micro-întreprinderi dând peste cap orice prognoză. Dacă ne raportăm la datele financiare din 2015, este vorba de peste 5800 de companii care au înregistrat în total o cifră de afaceri de 2,2 miliarde de euro și un profit de 220 de milioane de euro. Cert este că aceste companii, care pentru 2015 au virat la stat un impozit pe profit de aproximativ 35 de milioane de euro, vor plăti probabil mai puțin datorită impozitului specific, dacă statul iese în pierdere. Nu același lucru se poate spune despre hotelierii importanți și despre proprietarii de mari restaurante. Aceștia au toate șansele să-și crească profiturile, mai ales că guvernul a mai dat o ordonanță prin care nu se mai plătește impozit pentru salariile angajaților sezonieri din turism. Totuși, la fel ca și în cazul impozitului specific, măsura nu se aplică și în cazul micro-întreprinderilor.
Ne-am întors în studioul Capital TV. Doamna Lucia Morariu, ce părere aveți despre acest impozit specific care, așa cum spuneau colegii mei de la Capital, este un pic complicat? Da, chiar dacă acest impozit specific nu se aplică turoperatorilor pe care îi reprezint eu, să spunem așa, prin industria din care fac parte, cunoaștem de mult proiectul impozitului specific, care a fost solicitat de asociațiile hotelierilor de ani și ani de zile. Eu cred că numai un asemenea tip de impozit poate fi eficient în industria turismului și în alimentația publică. Dar, de fapt, de ce era nevoie de un asemenea impozit? Bănuiala mea este pentru că era o industrie supusă riscurilor de evaziune fiscală. Exact. Este o industrie foarte greu de controlat. Nu știu dacă cunoașteți termenul Morgenbezahlen, asta înseamnă în limba germană plătește dimineață. Eu l-am aflat când am început studiile în turism și se referea la faptul că, spre exemplu, camerele de hotel ocupate sau neocupate sunt foarte greu de controlat. Ele nu pot fi controlate decât în noaptea respectivă și dacă ai scăpat controlul a doua zi de dimineață și clientul a plecat, sigur că banii pot fi, să zicem așa, preluați fără fiscalizare. Este relevant și pentru alimentație publică, este un domeniu, cum vă spuneam, foarte greu de controlat. În general, nu cred că instituțiile de control în România sunt extrem de eficiente. S-a discutat de foarte multe ori de evaziunea fiscală din turism, care există întreaga lume, nu numai în România, să fim corecți. Și tocmai din acest motiv și pentru a lucra totuși într-o piață corect concurențială, deci toți să fie tratați egal, asta își doresc operatorii economici în general, hotelierii au solicitat ca să existe un asemenea tip de impozit. Noi, ca și turoperatori, am susținut de la bun început. Haideți să o întrebăm și pe Gabriela Peșeț de partea ANAT. Este o lege complicată? Era nevoie de legea asta? Ea favorizează oare pe cei care sunt cinstiți în industria asta sau care este situația de fapt? În acest moment, în Asociația Națională a Agențiilor de Turism, nu sunt foarte mulți membri care dețin și un hotel și cărora să li se aplice această lege. Din discuțiile care au avut loc cu cei câțiva care sunt, percepția este că e un act normativ bun, care îi ajută pe hotelieri să previzioneze niște cheltuieli, să-și facă un buget de activitate așa cum și-l doresc, elimină, e o ipoteză, cel puțin în acest moment, controalele sistematice pe care ANAF-ul le face la hoteluri și aceste controle au devenit un fel de sperietoare pentru hotelieri și aceste argumente fiind expuse în discuțiile care au avut loc, punctul nostru de vedere este că e un act normativ cu șanse destul de bune. Lucia Morariu, credeți că se va încasa mai mult la stat odată cu acest impozit? Din câte cunosc eu, în notele de fundamentare, cel puțin cele la care au lucrat colegii din asociațiile hotelierilor, cifrele arătau în mod clar că sumele care vor ajunge la bugetul de stat vor fi mai mari. Opinia mea este că în mod clar vor fi mai mari. Principiul care se aplică este unul foarte corect, să luăm puțin de la toată lumea, nu să luăm mult numai de la câțiva, o problemă în general a taxării și impozitării în România, în opinia mea. Optimiști în ceea ce privește cel puțin bugetul de stat. Sigur. Ar trebui să crească încasările odată cu aplicarea acestui impozit. Acum, cum să vă spun, principala mea problemă în acest moment nu este bugetul de stat. Eu consider că bugetul de stat, oricum în România, primește excesiv de multe taxe și impozite pentru ceea ce ne întoarce, ca și servicii. Dar să ne înțelegem foarte clar, da? Uitați-vă că nu se știe exact nici câte unități hoteliere există în România. Să știți că nu se știe exact pentru că nu există un soft de management de destinație și nici cei de la Ministerul Turismului pot să vă spună, în opinia mea, mâine sau poimâine, câte astfel de unități există. În momentul în care o să existe un soft de management de destinație, o să se știe că totuși, înmulțind simplu acel impozit specific care reiese din actul normativ cu numărul acestor unități, noi cei care activăm în industrie mai știm pentru că lucrăm cu ele, dar acestea sunt evidențele noastre, să zicem așa, private, se va constata că principiul prin care iei de la toată lumea puțin este cel câștigător. Este un principiu de altfel aplicat și în alte țări, în industria turismului, impozitul specific fiind extins la scară largă. Înțeleg și pentru că tot ați menționat că este vorba despre ce ia statul de la noi, hai să vedem ceva ce ne dă și nouă statul și să aduc în discuție
etichetele de vacanță. Ce este cu aceste etichete de vacanță? Este o promisiune a guvernului care are șansă să fie implementată? Sperăm din tot sufletul să fie implementată. Este o promisiune din programul de guvernare. Aceste vouchere în valoare de 1450 de lei pentru fiecare bugetar. Așteptăm în perioada următoare această promisiune să se concretizeze într-un act normativ. Un calcul pe care l-a făcut în ultimele zile ANAT arată că ar fi un plus în piață de 400 de milioane de euro, numai dacă 1,2 milioane de bugetari ar primi vouchere de vacanță. Trebuie spus că aceste etichete de vacanță trebuie să fie folosite în România. Asta numai este în România, una din este condiții. o condiție din lege, se folosesc numai în turismul intern. Așa a fost gândirea legii. Lucia Morariu, aceasta este o măsură care ar trebui să ajute industria turismului și care se regăsește în niște beneficii pentru angajații la stat. Ce se întâmplă cu cei angajați la privat? Legea voucherelor de vacanță este funcțională de un timp încoace și cei care au fost preocupați de ea cunosc aceste lucruri. Firmele private au fost primele, evident firmele private cu resurse, care își permit, care au posibilitatea să acorde beneficii suplimentare angajaților, au fost, cum vă spuneam, primele care au adoptat această măsură, pentru că există această, să spunem așa, acest tratament preferențial din punct de vedere al impozitării. Cu alte cuvinte, dacă banii acord sub formă de, adică prima de vacanță acord sub formă de bani, da, taxele și impozitele sunt de 76% aproximativ, dar dacă acorzi această primă de vacanță sub formă de vouchere de vacanță, aceste taxe sunt numai 16%, este vorba de impozitul pe venitul salariatului. Deci iată că etichetele astea de vacanță sunt chiar o chestiune care ar putea să ne folosească, să folosească mediului de afaceri, să folosească industriei turismului, pentru că sunt destinate unor vacanțe petrecute în România și pentru că tot am spus asta, dragi telespectatori, haideți să urmărim un scurt material care ne arată care sunt destinațiile favorite ale românilor pentru vacanțe.